Nici de data aceasta nu am fost mulțumită, deoarece încasările pe care le aveam se învârteau în jur la 1000 de dolari și nu acopereau necesitățile pe care le aveam. Cu toate acestea, am decis să mai acord o șansă și să încerc din nou la un studio, știind că acolo pot beneficia de o promovare și de niște încasări mult mai mari. Când am ajuns prima oară în acest studio, prima mea reacție a fost wow, nu cred! Pot să spun că mi-am găsit feminitatea și am realizat că acest job nu este o rușine, ci este un loc de muncă ca oricare altul. Wow Studio mi oferă senzația de confort și mă face să vin la muncă cu plăcere. Chiar dacă lucrez de puțin timp în acest studio, am reușit totuși să mă mut singură și sunt foarte mândră de acest lucru. Sper ca această colaborare să fie de lungă durată, deoarece știu că studioul îmi oferă o perspectivă financiară mai mult decât aș fi putut visa vreodată. După cum știți, de pe site-ul Wow Studio există un concurs numit Modelul Lunii și îmi doresc foarte mult să ajung pe pertele Wall of Fame.